Dai cu el, da. Da, bun, dragilor. Nu de fiecare dată ne chinuim atât de mult. Ăștia n-au făcut hernie. Da. Bun, gata de drum cu tancul. Se simte foarte mult încărcătura. Și acum am zis că înainte de plecare să vă recomand cu căldură acest camping Biscogen. Deci gândiți-vă că am plătit 16 euro pe noapte. Eu vă recomand cu căldură să vă băgați căldură, atât în mâini cât și în șaua. Asta era bordul în ziua plecării, 92.285 și astăzi în a 16-a zi am ajuns să avem 96.278. Mai 7 km și avem 4.000 de km pe drum. Pauză de adunat gândurile și un hot dog Care l-am rupt în două. care le-a rupt în două și vreo 30 de lei un hot dog din ăsta. Bună dimineața, dragilor! Bine v-am găsit în ziua 16. Da. Dimineața bună, tot în Norvegia, suntem lângă Kristiansund și astăzi am dormit destul de mult, este aproape ora 10 deja, dar am început împachetările. Mai avem de adunat lucrurile din cort. Oricum, în vreo 30-40 de minute plecăm. Astăzi ne așteaptă o zi de aproximativ 200 și un pic de kilometri. O să mergem spre Trondheim, unde sperăm să găsim iar un camping. Chiar în zona aia e o fâșie de nori care persistă cam toată ziua. Sperăm până ajungem noi spre după masă să mai dispară norii. În rest e vreme faină, un pic răcoare. Ultimele 2-3 zile s-a răcorit foarte tare aici. De la 17, 18, 19 grade, cam tot 13, 14, 15 avem. Ne-am scos hainele groase de la pungă, de la vidat. Ne împachetăm, cum am zis, și plecăm, așa că rămâneți cu noi, că o să fie cu siguranță o zi interesantă și astăzi. Ca de obicei, așa cum am obișnuit. Au mai rămas să punem cutiile și suntem gata de drum. Deci ce grele că trebuie să le luăm în doi. Punem să facă click. Sistemul astea de la Givi. Gata. Atâta tot. Lasă-l un pic. Lasă-l. Dă mai în față un pic. Punem mai sub o crenguță. Dai cu el, da. Da, bun, dragilor. Nu de fiecare dată ne chinuim atât de mult. Ăștia n-au făcut hernie. Da. Bun, gata de drum cu tancul. Se simte foarte mult încărcătura. Și acum am zis că înainte de plecare să vă recomand cu căldură acest camping Biscogen. Deci gândiți-vă că am plătit 16 euro pe noapte. În cealaltă parte, unde am stat 3 nopți, am dat 32 de euro pe noapte și sincer, aici a fost mult mai liniștit. Uitați, un camping micuț, cochet. Singurul minus pe care îl văd eu, dar nu neapărat în regim personal, e că aici e lipit aeroportul fix de noi. Deci, unde vedeți al doilea rând de pom, nu primul, deja e aeroportul. No, vin elicoptere, vin avioane, te mai sperii așa din când în când, dar sincer la banii ăștia și la ce condiții și curățenie și tot timpul ai avut tot, hârtie, săpunuri, am și spălat aici, cred că am plătit vreo 4 sau 5 euro să spălăm, să uscăm, foarte, foarte fain. Deci Biscogen Camping e la vreo 30-35 de kilometri, cum veniți dinspre sud, spre nord, după Atlantic Road. Asta a fost ideea, să campăm imediat după Atlantic Road. Vedeți în clipul anterior ce frumos a fost pe acolo. Și astăzi mergem la Flak Camping. F-L-A-K-K. Să nu se înțeleagă altceva. Deci Flak. În stânga lui Trondheim. Chiar de lângă camping e lipit ferry. Unii ziceau că e ca și aici cu aeroportul. Cu un minus e că în continuu circulă feriboturile. Mergem și vedem. Încă nu știm exact prețuri acolo, dar vedem când ajungem. Că Trondheim e cam cel mai mare oraș de acum încolo până ce urcăm noi spre Lofoten. Vremea, dimineața a fost 13-14 grade,
Acum văd că sunt 15. E ora 11 fără 10. Trebuie să găsim și Asmina un cappuccino, poate și o ciocolată caldă și ne auzim pe drum. Uite că traversăm un pod imediat după ce am ieșit din camping. Noi ne aflăm acum chiar lângă Kristiansund, cu U, nu cu A, pentru că Kristiansand e localitatea unde am ajuns cu ferry când am plecat din Hirtshals. Deci ăsta este Kristiansund. Încolo e Marea Nordului, cum ar veni. Și aici sunt niște mici golfuri. Uite, suntem în Rensvik, cu limită de 60 de km pe oră. Frumos, încet, bate vântul de rupe. Prima oprire la 2 km, cred că, de cazarea noastră de camping, e aici un Shell. Ceva pizza sandwich, ciocolată caldă, cappuccino, 60 de lei. Nu ne mai plângem, ne-am obișnuit. Ăsta e sistemul, cam de 2 ori cât la noi. Mai scump și ca în Austria. Și da, e deci, în Norvegia. Dragilor, e frumos în Norvegia, dar eu abia aștept să ajung la Spar, în Austria. Așa bună e cafeaua, e vreo 8-9 lei și au și alea lor, tot felul de chestii. Dar mai durează până atunci, vreo 3 săptămâni, o lună. Deci dacă faceți touring sau, nu știu, locuiți în zone un pic mai reci sau indiferent din punctul meu de vedere de situație, eu vă recomand cu căldură să vă băgați căldură, atât în mâini cât și în șaua. Deci în manșoanele din ghidon, simplă varianta costă în jur de 100 de euro. Puneți-vă mânere încălzite. Eu am de-abia de vreo 2 ani, îmi pare rău că nu am investit acum 10 ani, 15 ani în treaba asta. La fel și cu șaua încălzită. Am așteptat mulți ani și multe zeci, peste 150.000 de kilometri să-mi bag căldură în șaua. Deci dacă e să regret ceva, regret faptul că nu am făcut mai repede acest pas. Ce frumos e peisajul încolo. Și fraților, faceți un mic efort și o să vedeți că nu o să vă pară rău. Uite, acum avem 15 grade. Am mânerele încălzite de la Oxford, care are aici 5 trepte de căldură. Eu îl folosesc acum la 40%, maxim 50%. Am mânuși de vară, efectiv nimic, și mi-e super ok. Am protecție bună la mâini. În șaua mi-am cumpărat un set, un kit din ăla de 2 bucăți pentru rider și pentru pasager, în jur de 80 de euro. Am mers la un tapițer normal, om care face canapele, nu trebuie să fie neapărat care face special shade de motor. Mergeți, vorbiți cu omul, eventual vă pune și un burete mai moale, o vată, vă înserează acolo căldura și o să vedeți că e vis. Și noi acum avem pe treapta 1 pus la șaua, îți 2 trepte, pe 2 nu poți să-l folosești în timp ce mergi. Ăla e doar de moment, e foarte frig, îi dai drumul, ai lăsat 5 minute, 10 minute și trebuie să dai pe treapta 1. Pe treapta 1 poți să te duci destul de mult, să zic așa. E ok. Acum, uite că avem radar de 50 la oră aici. Și dacă v-a fost dor de tunel, din nou într-un tunel care trece pe sub apă, de data aceasta am ieșit din tunelul ăla mare care a trecut pe sub apă. În el aveam 18 grade, afară avem 15. E prima oară când avem mai cald în tunel decât afară. Și acum, din păcate, nu trecem peste podul ăsta frumos, o să facem în stânga lui. Așa ne duce traseul. Dar uitați ce frumos e. Noi continuăm pe drumul E39. Foarte mărunt, așa, picură ceva. Încă nu ne-am echipat de ploaie, că am zis că astăzi nu o să plouă decât în zona Trondheim. Vedem dacă o fi cazul să ne oprim.
Oricum nu pare nimica grav, deci dacă îi doar așa mărunt ceva, uite, Trondheim, 170 de kilometri. Până la urmă trecem și noi un pod. Ai din asta mai micuț, mai simplu. Bate vântul aici. E un pic ciudată atmosfera asta de dimineață acum. Așa sumbru, înnorat. Picură mărunt, destul de răcoare. Salutăm motocicliștii. Aici avem câțiva pescari care vor să prindă un șalău. Intrăm aici în ceva chei. Uite ce fain e făcut drumul prin munte. Efectiv e tăiat. Acum mi-am adus aminte și am zis că să dau și o informație mai departe și eu am primit-o la rândul meu înainte să plecăm spre Norvegia, și anume banii. Cât de mulți bani băgați pe card. Nu aveți ce face cu banii cash aici. Am zis și eu, las că am la mine euro, văd eu ce fac cu ei. Nu. Deci ce ai pe card, pe aia să te bazezi. Apropo, suntem în Canestraum și în 400 de metri ajungem la ferry, mergem la Halsa. În teorie e singura trecere pe ziua de astăzi cu ferry. Hai să vedem dacă au plecat. Se pare că acum au plecat și vine celălalt. Nu-i backup-ul și să mergi la WC-ul. Ferry-ul numai ce-a plecat ăsta. Și acum vine celălalt. Astea două se plimbă. Ce fain. Una se duce, alta vine. Nu durează mult. Au ajuns ferry. Acum coboară toată lumea. Și eu mi sperând al doilea, dar sincer aș lua în fața tirului, că noi oricum în față trebuie să mergem primii. Nu știu, hai să vedem. Nu știu ce să facă. Nu am chef nici să urle pe mine lumea. Eu mă duc în față, ba piciorul în ei. Că-s cu motorul și trebuie să ajung înainte. Cumva. Dacă mă înjură lumea, să mă înjure. Hai să vedem dacă îmi face semn să mă duc în dreapta, în față. Bun, mergem până în capăt. Până aici. Bun. Pauză. Am ajuns în capăt și mi-a scuturat bine, așa, ca la cutremur. Au venit domnul mai înainte, mi-a făcut pauză la număr, au văzut că nu sunt registrat în baza lor de date, au zis, no problem, go. Ce să mai ia? 2 euro. Nu s-a complicat să mai mă taxeze. Au fost 5 km trecerea peste apă. Iar au mișcat. Deci că e cu tremur de 5 grade, cam așa îl simți. Gata, am ajuns pe land, pe tărâm. Solid, uai cum face. Acum mai mișc încă o dată. Acum. Bun, uite-l. Nu trebuie să ne grăbim, că mai avem 2 ore 50, e ora 12:30 și până în ora 4 plouă la Trondheim. Deci trebuie să mai lălăi măcar o oră undeva pe drum. Ajungem pe la 4:30, cam așa. Oricum o fi fain. Ne plimbăm, iară suntem pe drum. Cea mai faină senzație este plimbi. Pleacă Duba prima oară. Motocicliștii. Stai mă omule, că vin ăștia, unde să mă bag? Ia ce frumos e aici. De acolo un Tiger. Ce echipat. Fain. Uite acolo motocicliști. Bun, am ajuns în Halsa.
Iar aici avem indicatorul cu Trondheim, încă 147 de kilometri. Tot ne ține după grupul ăla de motocicliști din Elveția. Sunt foarte faini, oamenii se duc frumos, încet, organizat. Îmi place de ei, toți sunt echipați la fel, au echipamentele de ploaie, portocalii pe ei. Cât de superbă poate să fie zona asta. Wow! Deși norii și atmosfera asta fac să fie așa aparte. Ne simțim ca pe malul sârbesc al Dunării. L-am făcut în primăvară și exact aceeași atmosferă, muntele, drumul, apa, cam aceeași lățime are aici, cam ca și Dunărea. Interesant cum te transpune dintr-o locație în alta, așa. Cum asimilăm noi prin ce locuri am trecut și peisaje. Uite că am ajuns în Engdalen, ceva localitate micuță de pe traseul nostru spre Trondheim. Aici nu de mult o și plouat, că se vede că a fost tot drumul ud. Pe Carpuride de aici văd că Google Maps ne arată că am ajunge în jur de ora 3:30 dacă nu ne-am mai opri. Dar mai avem 130 de kilometri și peste 2 ore de stat pe motor. Asta înseamnă că evident că o să mai oprim. Ceea ce e bine, că nu ne grăbim. Acum a trecut de noi o africană din aia old style, din 90 și ceva, 94-95, cu numere de Olanda. Și noi ne aflăm cam în cel mai friguros punct al acestei ture de până acum. Termometrul ne arată tot 13,14 grade. Doar în tuneluri am avut mai rece de atât, acolo erau 12 grade, 11 grade, am prins și cu 9 grade. Dar pe distanțe relativ scurte, undeva între 5 și 10 km cât avea tunelul. Dar acum văd că venim deja de ceva timp cu temperaturile astea. De mâine se încălzește, aia e bine. Mai avem aproape 100 de kilometri până la Trondheim. Ploaia o arată chiar acolo în zona aia. E o fâșie de nor așa subțire, cumva în diagonală, care sperăm să se atenueze până ajungem noi. Asta era bordul în ziua plecării, 92.285 sau 286 că e virgulă 9. Și astăzi, în a 16-a zi, am ajuns să avem 96.278. Mai 7 km și avem 4.000 de kilometri pe drum. Ne-am oprit într-o parcare din asta, unde avem și WC-uri libere, condiții foarte bune. Dar mai continuăm drumul, că mai avem până la Trondheim. Probabil că o să ne mai oprim pe drum. Nu ne grăbim, vrem să treacă ploaia. Apropo de ploaie, hai să vă arăt repede cum arată norii aia, că v-am tot zis pe drum de ei, dar nu v-am arătat. Ca să înțelegeți despre ce e vorba, că de ce stăm noi acum. Deci la Trondheim momentan plouă și 13 grade. Aici e Trondheim și uitați cum sunt nori. Aici suntem noi. Imediat o să intrăm în zona de nord. Deja au venit norii mai încoace, din păcate. Ne oprim la Peco și stăm Deci din păcate vin spre stânga. Ciudățel. Mai stăm la Peco ăla aici la intersecție. Îi dăm un pic, tragem tare că mai avem 6 km până la o intersecție mai mare unde cred că găsim o benzinărie. A început ploaia de vreo 2 minute. Nu ne-am mai echipat. Vrem să stăm un pic mai mult în Peco acolo, să așteptăm să treacă norul ăla. Că din ce am studiat pe hartă, el vine cumva spre noi. Deci așteptăm un pic acolo, vedem. Bem ceva, mâncăm ceva dacă găsim și va fi bine. Mai avem 5 km. De parcă n-aș fi avut destule pe cap,
E și un semafor aici care o să ne țină acum, din păcate, în ploaie. Ai, nașpa moment. Din păcate nu cred că o să prindem noi verde, că sunt destul de multe mașini în față și mai avem 1,5 km până la acea benzinărie. Da, ploaia s-a mai oprit, că nu-i grav, nu plouă tare, e picură un pic. Da, se vede semaforul în față, deja e roșu, îl văd de aici. Mă, nu, erau stopurile de la camion. După ce am stat prin ploaie vreo 3 semafoare din astea, ne-am pornit și noi la drum. Se lucrează aici. Sparg din munte, lățesc drumul, nu știu exact ce fac. Uite, în mai multe zone lucrează. Și noi cât am stat am început să studiem și alte campinguri mai în zonă. Poate ne oprim să întrebăm chiar înainte de a ajunge în Trondheim, la 40 de minute de aici. Mai este un camping ce pare interesant. Că noi ăla ce l-am găsit, Flak, e undeva în stânga, sus, extrem, așa. Eu nu știu dacă are o să deviem până acolo. Hai că vedem, ajungem în benzinăria asta acum aici în sensul giratoriu, ne oprim la căldură, uite, e un beco mare și studiem. Hai să vedem unde putem opri. Pauză de adunat gândurile și un hot dog Care l-am rupt în două. care le-ai rupt în două și vreo 30 de lei un hot dog din ăsta. Dar e bun, așa că e cald. Să ne încălzim. Oricum nu mai avem mult, hai că ne descurcăm. Am plecat din benzinărie și încercăm prima variantă, un camping la 9 km de aici. Ceva cu T, e destul de complicat de pronunțat. Și pe drumul cumva paralel cu cel principal, deci nu deviem mult, doar mergem pe partea stângă. Să vedem ce găsim acolo. Poate stăm la o căsuță din aia mică dacă totuși găsim liber. Că e urât afară, n-aș pune cortul acum pe umezeala asta mare. Aici oamenii lucrează. Mâine să putem pleca eventual mai de dimineață, să facem mai mulți kilometri. Nu mai stăm să adunăm cortul, vedem. Hai că luăm toate variantele la rând. Aici ar fi primul camping, uite, Trasa Vica. Și am văzut că ar avea și căbănuțe, din alea micuțe, ceva la 600 de coroane, adică la 50 de euro. Pe vremea asta, dacă e liber, poate facem un efort. Bun, în sub 3-4 minute am rezolvat problema. Afară încă plouă, deci am luat o căsuță mică, cum s-ar spune, cât o fuță de furnică. Și avem căsuța numărul 2, care este fix asta, care se vede în stânga puțin. Să vedem unde pot parca motocicleta. Probabil chiar în față. Ceva de genul. Și hai să mergem să vedem ce avem înăuntru. Motocicleta stă. Uite aici. Ce mai lux, mă. Și pot să și lucru. Dă-i, te rog, un bec. Putem să ne facem supă. Nu mai intrăm să nu murdărim. Hai că intrăm imediat și arătăm mai în detaliu. E fain. Chiar e fain. Super. Mult mai fain decât prima oară când am stat. Da. Și aia a fost 40 și se deschide, se trântește geamul. Da. Bun, superb. Uitați ce frumos e locul de camping. Hai că am compensat acum ultimele 2 nopți, am stat cu 32 de euro cu totul. Având în vedere că plouă, chiar nu am chef să îmi pun cortul. Cu toate că e foarte frumos, uite, aveam curent, am fi putut sta și cu cortul. Dar odată suntem în Norvegia, așa că merităm și noi, uite, să stăm într-o căsuță din asta. Motorul e perfect parcat aici, nici nu mai umblu de el. Doar dau jos bagajele. Dăm jos și cutiile.
în ordinea asta, prima oară, partea asta o dăm jos, ca să nu tragă motorul. Poftim cheia. Trebuie să o și las deschisă. Uite așa. Poftim și ție. Stai că vin eu inventat după el imediat. Uite aici așa, loc perfect. Așa, mă duc după celălalt. Hai că-l iau eu. Aici avem, cred că, prelungitorul, ne-l trebuie la un moment dat. Avem prelungitor cu o grămadă de capete înăuntru, e Bun. frumoasă. E plin. Ai multe găuri. Uite așa. Perfect. Îl și acopăr repede, în caz de se oprește ploaia pe mai târziu. O să-l descoperim dacă e cazul, dacă nu, direct mâine dimineață numai. Ne-am instalat în căbănuță, a trecut deja vreo aproape 2 ore de când suntem aici. Iasmin a făcut un duș, eu acum mă pun să-mi copiez toate materialele pe laptop, de-aia vreau să și încheiem ziua acum ca să pot copia și de pe camera asta de pe DJI Action 4 și ne vom auzi în episodul următor, dar până atunci, bineînțeles, știți ce aveți de făcut. Dacă vreți să ne susțineți cu un like, un comentariu, să vă abonați pentru că vor urma destul de multe alte episoade din punctul meu de vedere foarte faine, pentru că suntem undeva pe la mijlocul experienței noastre din Norvegia. Da. Încheiem aici ziua 16-18 iulie 2024 din ceva camping, dar nu știu cum zice, Trasavika Camping. Suntem foarte aproape de Trondheim și cam asta a fost pe astăzi. Mă pun să fac o supă, mai târziu niște paste. S-a obosită, nu mai pot. Frigul s-a intrat în oase, dar mâine va fi o zi faină. Ciao! Nu uita de capă! Mulțumesc frumos!